și astăzi ați adus pe mustață Zidreanță cu voi și sper că o să fie cu minte și astăzi, nu? Cu siguranță că așteptați povestea. Da. Bunicule, ne mai spui o poveste despre tsunami? O poveste cu tsunami. Bine, vă spun o poveste cu tsunami. În 2004, cu ocazia sărbătorilor creștine de iarnă, în Sri Lanka, pe una din plajele care constituia acolo, așa zis, paradisul lumesc al turiștilor, la o stradă, așa, într-un loc, într-un rond de stradă, era un om, un misionar, îl chema Kubama, care încerca să oprească turiștii, trecătorii, localnicii și să le spună despre cel care s-a născut în Betleem. A fost foarte bucuros în dimineața aceea că foarte mulți oameni l-au ascultat. Atât turiști cât și localnici. Și a ținut o predică despre nașterea lui Isus. Apoi au venit alții, a început iarăși. De 3 ore a vorbit în dimineața aceea, ținând o predică despre nașterea lui Isus. Și și-a zis el, pentru că oamenii se vor duce la masă în curând, se apropia așa de orele 10, era 9 și ceva, am să mă opresc și o să mă duc undeva mai pe plajă, mai în apropierea plajei, că acolo voi găsi mai mulți cu care să stau de vorbă și să le povestesc despre nașterea lui Isus. Însă tocmai când să plece, au apărut 2 polițiști și au spus: ești arestat. Arestat? Tu predici despre un Dumnezeu care este adversarul zeilor la care noi ne închinăm. Tu ești dușmanul poporului din Sri Lanka. Ești împotriva noastră și împotriva religiei noastre. Pentru asta trebuie să fii pedepsit. A încercat Kubama să le explice că el nu este împotriva nimănui, că Isus nu este împotriva nimănui, că Isus este creatorul fiecăruia, că El s-a născut la Betleem ca să poată să trăiască și să moară la Golgota pentru salvarea tuturor oamenilor. Nimic nu vreau polițiștii, nici nu vreau să discut. Vreau doar să-l arestez. Îl arestaseră și vreau să-l ducă la secție într-un alt orășel, într-o altă stațiune. Așa că l-au legat de mâini, i-au mai tras câteva ionturi așa și câteva tocuri de armă prin coaste și l-au urcat în tren. Deci trenul... Nu, în tren. N-aveau o mașină. L-au urcat în tren, trenul care mergea de-a lungul coastei și era un tren destul de mare. Statisticile spun că au avut atunci, în momentul cataclismului, când l-a lovit valul, peste 1500 de oameni care au murit în tren. Trenul a fost zdrobit cu totul de val. Și în acest tren au urcat polițiștii cu Kubama arestat între arme, dus ca pe un om periculos, ca pe un mare infractor. Trenul, da. Ne-ai mai spus o poveste mai de mult, Așa. cu un om care era rău. Da. Așa se poartă și polițiști. Nu toți, numai ăștia de acolo din Sri Lanka s-au purtat așa și așa s-au purtat cu Kubama. Da, ia să vedem. Voi ce ziceți? Vine Domnul în ajutorul copiilor lui? Da. Vine Domnul Iisus în ajutorul celor care vorbesc frumos despre El, care predică despre El. Să vedem ce s-a întâmplat cu misionarul Kubama. L-au urcat în tren și au pornit. De-a lungul coastei, era liniște, oamenii, unii se duceau la restaurante, alții se duceau la plajă. Trenul, sigur, nu mergea pe nisip,
Da? Deci mergea pe țăr. A urcat la un moment dat, ca să ajungă în stațiune, urca un deal mai înalt, apoi cobora în vale, se lăsa pe așa cât mai spre plajă și ajungea în orașul respectiv. Deodată, în timp ce urca în vârful dealului, unul dintre polițiști îi spune celuilalt: auzi, dar de ce ne facem noi probleme cu creștinul ăsta? Eu zic să nu-l mai ducem la secție. Dar dacă îl ducem la secție, trebuie să facem raport, trebuie să scriem tot cum a fost, unde l-am găsit, să dăm la șefii noștri: auzi, sunt și zile de sărbătoare, de ce ne facem noi probleme? Păi ce vreți să facem? Bă, uite, când ajungem în vârful dealului, îl aruncăm din tren și îi spunem că dacă îl mai prindem vreodată aici, îl împușcăm. Trenul gâfâia urcând dealul. Când a ajuns în vârful dealului, polițiștii s-au îndreptat amândoi spre Cubama și a spus: creștine, uite care e problema. Ne-am gândit că acum să te lăsăm liber. Dacă te mai prindem o dată aici, că vii să vorbești despre Hristos, te împușcăm. Hai, săr din tren. Păi, dom'le, dar cum să săr din mers? Săr din tren. Alege, ori săr din tren și ești liber, iei cu gândul că el o să sară din tren, o să-și rupă picioarele, pentru că asta se întâmplă când sar din tren în plină viteză trenului. Da? Și ce îl ologim, noi nu i-am făcut nimic, că este treaba lui, el a sărit, nu avem nicio vină, nici față de Dumnezeul lui, nici față de șefii noștri. Și ăsta este adevărul. Ei l-au forțat să sară din tren. Și Cubama a sărit din tren. Dar a sărit în așa fel pe un mal încât nu s-a întâmplat nimic. S-a rostogolit până s-a oprit și iată. Trenul s-a dus mai departe, a început să coboare spre coastă și să drepte pe coastă spre orașul unde avea gara de oprire. Cubama, supărat, pierduse și cartea și Biblia, și pierduse și ce mai avea la el. Nu mai știau unde sunt, pe unde s-au căzut. S-a ridicat așa greoi, că simțea durere. Da, probabil că au rămas în tren, da? Și încetul cu încetul a urcat dealul până sus la calea ferată și acolo s-a așezat să stea, să se odihnească, să-și revină, să se scuture, să se gândească ce are de făcut și s-a așezat pe o traversă. În fața lui se întindea valea mare cu plaja, cu faleza și în timp ce sta el și se gândea, se uita cum trenul coborâse în vale pe plajă și se îndrepta spre oraș. Se gândea: ar fi fost bine să mă dea jos mai în oraș, mai departe, nu aici, în dealul ăsta. Dar deodată i s-a părut ceva ciudat pe plajă. Marea s-a retras în adânc. Plaja a rămas liberă. Se vedea nisipul, nu știa el ce să urmeze. Și sta așa acolo sus, în deal, și privea mirat. Ce semn poate să fie și asta? Ca nu după multă vreme să vadă în depărtare un val uriaș care a venit, da, care a venit și a măturat coasta până la jumătatea dealului pe care se afla el. Și omul a fost El a fost salvat, iar trenul în care se aflau polițaii și ceilalți 1500 de călători a fost lovit de val și toți au murit. Toți, absolut toți. Ia spune, Zoine, are Domnul grijă de copiii lui? Dacă
el ar fi rămas în oraș, nu l-ar fi arestat polițiștii. Dacă nu l-ar fi dat jos acolo, în vârful dealului, unde credeau ei că îi fac cel mai mare rău, care mult de mers pe jos, el murea și el ca și ceilalți.